Salut, eu sunt Mihai și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft, lumea lui Mihai. Și astăzi venim cu noi update-uri, adică, uite cum stă treaba. Pentru azi o să construim o biserică în Minecraft. Poate ați mai văzut și la alți youtuberi că au construit biserici de lemn. M-am gândit să fac și eu același lucru, deci nu zic că nu-i ușor de făcut, dar e și dificil. Trebuie să vezi cum arată o biserică de lemn în realitate. Fine. Pe unde am urcat eu? Stai un pic, hai să... Da, pe aici am urcat, pe care... Opa! Opa așa, opa așa... Opa, așa și am ajuns. Bun, deci cam așa arată construcția bisericii în sine. Inițial eu m-am gândit să arate cam ca și biserica din Șurdești, județul Maramureș. Da. Bun. Interiorul seamănă la fel. Sincer să spun, da. Hai să alungăm săpada asta, că fiind în vârful dealului... Să vedem. Avem târnăcop? Uite că avem, da. În asta nu știu ce fac cu ea, dar... Bun, am făcut ferestrele. Aici este... Da, aici este... balconul. Și vreau să fac acoperișul. Hai să continuăm de aici. Ups. Stai să punem niște... Să punem niște schele ca să nu picăm. Una o dărâmăm. Ok. Ok, uite așa, uite așa. Bun. Și acum trebuie să procedăm și în partea cealaltă. Așa m-am gândit și eu să fie. Opa, opa.
De-abia ai făcut sens. O să fie dificil, scuze, da. Ia să zic că de-abia ai făcut semn strașinea, dar nu. Hai că mai punem un rând de schele aici. Ups. Stai un pic, că nu-i bine. Acum. Nu, procedăm altfel. Și va veni exact așa, bun. Și... Nu, nu, de aici o să continuăm. Nu știu cât de bine o să iasă în final rezultatul bisericii pe care l-am construit, în fine. Și văd că o să vină noaptea cât mai repede. Oricum, deja știu că e noapte când filmez. Ok. Bun. Bun. Și de aici o să continuăm.
Noop. Să ne încărcăm bateriile și să ne continuăm munca. Acum un mic impediment ar fi construirea altarului, dar și a turlei. Turla cred că ar fi ușor de construit. Da, să terminăm fragmentul ăsta de acoperiș și apoi. Bun. Așa. Mai trebuie să ne alimentăm. Să luăm o sabie, că poate ne atacă un zombie în timp ce ne efectuăm tura de noapte. Da. Uite un schelet acolo, dar poate la coborâre o să-l batem. Doi păianjeni, încă un schelet, un creeper nenorocit, un enderman. Deci am zis că creeperii sunt nenorociți. Păi, cu toții știți, se autodistruge și se distruge și din ce ai construit. Și iarăși trebuie să o iei de la capăt.
Nu așa vreau să planific. Bă, nu așa. Bă. O să ne iei un efort. Adică o să-mi ia ceva până când. De aici până aici se termină și acum. Oh, creeper nenorocit! Să ieși chiar acum afară. Unde ești, Diana nenorocită? Ești afară! Bun, am nimicit Dihania. Acum să ne întoarcem la muncă. Da. Adică să ne întoarcem la treabă. Da, cantare. Ok. Bun. E serios? Unde ești, zombie nenorocit? Ah, de fapt, Schelet idiot! Vin după tine! Da. În greșeală am descărcat muniția. E satan! E satan!
Da. Bun. De aici. Haideți să... În fine. Hai să continuăm ceea ce vreau să termin și de restul nu știu cum să mă ocup, dar de turlă cred că o să ne ocupăm episodul următor sau poate zile care vin. În fine. Nu uitați că aveți episoade noi în fiecare vineri, sâmbătă și duminică. Da. Uite că am rămas fără trepte. Ha, naiba teleportare. M-a teleportat în șura vacilor. Haideți, doamnelor, faceți-mi loc în poartă. Unde-i poarta? Bă, câte vaci... Adică... Ce cireadă de vaci am? Pare rău, dar trebuie să producem o scădere masivă. Așa facem noi ăștia din Baia Mare când suntem mulți. Da. În fine. Ah, irai, mini zombie și încă un... Nu-i mini zombie. Un creeper. Bun, 3-1, nu mi se pare corect. Minunat. Al naibii zombie, că mi-au făcut o groapă în curte. Adică nu zombie. Creeper! Creeperul nenorocit mi-au făcut în curte gaură. Mie că pe unul aș scăpa de unul. Auziți? Ăștia dimineață nu pot să rămână. În fine, acum hai să mai facem niște trepte de lemn, întâi de toate.
să distrugem carnea putrezită de zombie în cuptor. Dacă n-ați văzut, avem cuptor de distrugere din lavă. Aici mi-arunc ce nu mi-e de folos. Hai să vedem ce mai putem arunca. Puieți de mestea că nu. Să nu, nu. Oasele nu, că îmi trebuie pentru câini. Da, avem și câini. Să pun și lâna înapoi în subsol. Acolo și are locul, nu lângă ce am eu. Acolo îmi pun eu tot ce-i din lemn. Și acum hai să ne întoarcem la biserică. Că se vede în zare. Bun, și într-un final am reușit să ajungem. Deși e complicat. Să vedem cum procedăm. Scuze.
Bun, așa cred că ar trebui să arate, nu știu, sincer să spun. Bun, și acum o să facem turla bisericii sau nu. O să văd eu cum arată. În fine, poate aici încheiem și episodul. Dacă v-a plăcut acest episod, aș aprecia să apăsați pe butonul de like, share și subscribe. Pe lângă butonul de subscribe, nu uitați să apăsați și pe această sonerie pentru ca să fiți la curent cu ce videoclipuri noi vor ieși pe acest canal. Și până data viitoare, vă salut, ciao!